Stars are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling like it was only ever you. And I'm feeling like it was something I won't lose. Doamne, Dumnezeul nostru cheamă pe robii Tăi Vladimir, Gabriel și Victor Mihail către luminarea Ta cea sfântă și învrednicește pe dânsii de acest dar mare al Sfântului Botez. Dezbracă-i pe dânsii de cele vechi și îi înnoiește pentru viața de veci și îi umple de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să nu mai fie ei de acum fii ai trupului, ci fii ai împărăției Tale. There's a way I see you in this moment. I will hold it all of my life. And I'm feeling Iată robul lui Dumnezeu, Victor Mihail, în numele Tatălui, și al Fiului și al Sfântului, acum și pururea și în vecii vecilor. Urmează robul lui Dumnezeu, Vladimir Gabriel, în numele Tatălui, și al Fiului și al Sfântului Duh,